Salutare prieteni, bine ați venit pe Electro IT. Astăzi vreau să vă prezint o boxă portabilă de la Vortex Portable Bluetooth Speaker 16W. Este o boxă Bluetooth, dar suportă și card SD. Bluetooth 5.0, playing time 4 ore, aproximativ 4 plus, timpul de redare, cu o încărcare completă a bateriei, IPX5, card reader, alte specificații, compatibil cu multe surse audio, TV, DVD, PC, laptop, tablete, telefon mobil, MP3 player, accesorii, un cablu de încărcare Type-C, 65 de cm, un cablu auxiliar de 3,5 mm, material ABS și țesătură, specificații tehnice, tensiune de intrare 5V, 1A, baterie pe bază de litiu, 2000mAh, 3,7V, încărcarea completă în 2-3 ore, timpul de redare aproximativ 4-6 ore la volum de 70% sau 10-12 ore la volum de 50%. Bineînțeles, acestea sunt specificațiile producătorului, în practică nu știm dacă chiar așa stau lucrurile. Putere maximă 16W, putere generată RMS 2x4W. Deci, practic, aceasta este puterea reală, puterea RMS. Sunt două difuzoare în interiorul boxei, a câte 4W. Deci, aceasta este puterea reală, 2x4W. Impedanța 4 ohmi, putere maximă de emisie, frecvență de răspuns, distorsiune și așa mai departe. Nu mai intrăm în toate detaliile. Ok, haideți să vedem și ce găsim în cutie. Avem această cutiuță. În interior să vedem ce găsim. Avem un cablu USB, USB-C și un cablu jack de 3,5 mm. Altceva nu mai avem în această cutie. Un plastic deasupra. Boxa în sine. O voi arăta imediat. Și în cutie mai avem ceva hârtiuțe, un manual de utilizare și un certificat de garanție, 2 ani garanție. Și cam atât avem în cutie. Haideți să vedem și boxa. Așa arată boxa, cu logo-ul Vortex. Aici pe lateral pare că ar avea difuzoare, dar cred că nu are și doar în partea aceasta sunt difuzoarele. Avem 3 butoane pentru pornire, volum mai tare, mai încet, schimbarea melodiilor de asemenea, tot din aceste butoane. Aici putem să dăm la o parte acest cauciuc și avem jack-ul de 3,5 mm și mufa pentru încărcare USB-C. Iar în partea cealaltă avem slotul pentru card microSD. Okay. Aici avem un LED. Dacă bateria este descărcată va fi roșu, dacă este încărcată va fi albastru. Pentru a porni ținem apăsat pe butonul din mijloc. Bluetooth.
Ok, momentul de față este pe Bluetooth. Haideți să vedem un pic și manualul de utilizare. Să vedem mai exact comenzile. Vedem pentru pornire. Apăsare lungă timp de 2-3 secunde. Apăsare scurtă, redare, pauză, modul de redare, apăsare dublă rapidă, schimbare mod de redare. Astfel vom apăsa de două ori pe buton. FM. A trecut pe Bluetooth. radio, acum pe Bluetooth. Și dacă aș fi avut card SD, ar fi putut să aleg și cardul SD tot în același mod. Am zis că încerc să conectez la Bluetooth, la telefon. Ok, s-a conectat. Ați auzit și acest sunet specific pentru momentul în care se conectează. Voi reda o melodie open source. Să vedem cum se aude. Cel mai mult se aude în zona aceasta. Ok, se aude destul de bine, nu extrem de tare, dar este o boxă destul de ieftină, undeva la 140 de lei. În segmentul acesta de preț mi se pare o boxă foarte ok. Boxa are inclusiv radio, dar eu personal nu am reușit să setez o frecvență. Cam atât despre această boxă. Nu sunt foarte multe de zis despre ea. O boxă simplă, cu putere destul de mică, având în vedere că este o boxă de buget, undeva la 4-2W, dar este destul de ok în segmentul acesta de preț, undeva la 140 de lei. Mulțumesc pentru vizionare și până data viitoare vă spun numai bine. Pa, pa!